Bună seara! Îl vedem ca pe un meci decisiv, cu siguranță. Îl vedem ca pe un meci în care trebuie să demonstrăm că merităm să mergem la mondial și asta vom arăta mâine. Bunu bir final maçı gibi görüyoruz. Bunu da yarın akşam göstereceğiz. Despre acest aspect, cu siguranță publicul mâine va fi foarte cald, așa sunt ei. Am jucat aici și cu echipa de club în Turcia și ne așteptăm la un mediu ostil, dar nu este nimic ce nu putem să trecem peste și să ne aplicăm planul mâine. Biliyorum çok büyük bir baskı olacak seyirci tarafından. Burada kulüp takımıyla da oynadım. Türk seyircisi çok sıcak bir seyirci, çok büyük bir baskı yapıyor. Ama biz alışığız ve biliyoruz, bekliyorduk zaten böyle bir şey olacağını. Situația de la club nu are nicio relevanță cu echipa națională. Sunt bine. Gazetecinin sorusu 11 ay sonra tekrar sahalara döndün. Sen psikik olarak nasıl hissediyorsun kendini? Futbolcunun cevabı da çok iyiyim. Kulüple milli takım bir alakası yok. Kendimi iyi hissediyorum. Veștile Contează, bineînțeles. Radu este un jucător foarte important, are evoluții excelente în La Liga și cu siguranță prezența lui va fi un plus. Cum am spus, până la urmă, la echipa națională, cu toate că contează, nu neapărat jucătorii individuali sunt cei mai importanți, grupul este important, atmosfera pe care am creat-o este și mai importantă pentru că aceasta ne-a permis să facem și să realizăm multe lucruri importante pentru România și, cum am spus, este important ca atunci când unul sau altul nu este prezent, cel de pe postul lui să vină să-și facă treaba și să arate că merită să fie acolo. Radu, Stai. Gazetecinin sorusu, milli takımda zaten kötü haberler geldi. Marin sakatlandı, Radu da sakatlandı ama şu anda Radu milli takımın yanında. Soru olarak yani siz nasıl hissediyorsunuz bu eksiklikleri? Futbolcunun cevabı da biliyoruz bu Radu bize büyük destek veriyor ama önemli olan futbolcular değil, biz grup olarak çok iyiyiz. Grup olarak bütün başarıları elde ettik ve bunlara tabii ki onun desteği bizim için bir artıdır. Fi fost aici. Cum am spus, atmosfera este bună, este una pozitivă, una încrezătoare, dar în același timp nu este îndeajuns. Am pregătit bine acest meci și detaliile vor face diferența. Suntem pregătiți pentru mâine și trebuie să arătăm că merităm să mergem la mondial. Gazetecinin sorusu bu iki maça nasıl hazırlandınız, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Futbolcunun da cevabı tabii ki biz kendimizi hazır hissediyorsunuz. Çok iyi hazırlandık hem mental olarak. İki maçı da iyi başarıyla geçeceğimizi sanıyorum. Ne dă foarte mult acest sprijin pe care îl avem de la suporteri, pentru că chiar și dacă venim în deplasare și și nu jucăm acasă, ne fac să ne simțim ca și cum am fi oarecum acasă. Vor fi la fel de importanți mâine. Nu se va schimba nimic și noi îi simțim mereu de pe teren. Îi simțim când ne împic de la spate, îi simțim când cântă pentru noi și, cum am spus, odată ce suntem împreună, noi pe teren, ei în tribune, putem realiza lucruri importante împreună. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yarınki maçta 2500 Romen seyircisi var ve Romanya'da çok büyük bir inanç var. Sizin bu turu geçeceğinize, bu iki maçı kazanacağınıza. Sizi kendinize nasıl hissediyorsunuz diye sordular. Tabii ki biz seyirciyle beraber bir saniye içinde onlar da bizi dışarıdan 12. adam olarak destekliyorlar ve bu başarıyı hep beraber yakalamaya çalışacağız. Ultima întrebare pentru Radu.